recenziile pe care le-ați avut la produse, pentru că site-ul este foarte nou și din cauza aceasta nu are recenzii în limba românească din nicio casă. Și tu ești consumatorul acestor produse, ai o experiență cu aceste produse, Simone, între lângă mine l-am folosit înainte să-mi pun machiajul când m-am pregătit, care îți restabilește